fraților, la un episod de Euro Truck Evolution. Bun, fraților, dacă îi dăm. Bă, deci dacă nu conduc eu fain acum, mă bată Sfântul. Ia, am remorcă. Am. Bun, vrea... Da, ești colegul. Nu știu cât am la bord. Nu știu cât am la bord, dar o să... Nu contează. Dacă se aude ceva pe fundal, la mine la casă se lucrează. Da, și... Stai, bă, mamă, câte mașini sunt aici. Bă! Ce-am făcut? Hai, te rog să nu mai dau de niște proști cu mașinile alea proste. Bă, nu. Stai. Și dai. Acum îi dau plan. Deci plan îi dau. Acum trebuie să trec pe aici. Bă, ce mă enervează. Chiar trebuie să încercați jocul ăsta, numai dacă știți să conduceți. Trebuie să încercați jocul numai ca să învățați să-ți conduceți, știți? Eu până acum știu ceva. Acum nu e nimica greu. Scârțâitul de la ușă, dacă auzi ceva pe fundal, e scârțâitul de la ușă, de la cameră. Și dacă se aud voci, vorbesc cu oamenii afară, că se lucreze la mine la casă. V-am mai zis odată. Nu pe aici, o luăm direct. Mamă, ce drum mic. Bă, omule. Bun, fraților, să-i dăm blană. Băi, ești nebun.
Hai mă, ce dracu. Acum trebuie să meargă. Dă-i blană, hai. Hai, tată. Haide, știu că poți. Bă, tu faci de... Da, acolo. How's the weather up? Ia, colegul. Flick me clau. Flick me clau. Leave me alone. Bă, voi v-ați plictisit deja? Eu nu prea. Parcă aș mai face un videoclip. După o să facem și seria Viața pe Omegle. Mamă, Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Fece Cristi Pro, eu m-am dus, pa.